avea această fenomenală întrebare pe care o pune Grigore Vieru. Nu mi-e teamă de tine, moarte, dar ce ai face tu și cum ai mai trăi de a avea mamă și-ar muri? De dragoste mamei. Îmi scrie mama, spune Mircea Micu, îmi scrie mama, ți-am făcut mormânt, că nu se știe ce și cum și când. Tu chiar dacă te ții în București, știu eu cât de străin și singur ești. Are gărduți de fier ce ne desparte, dar fi vom mai aproape după moarte. E din beton, să nu fi supărat, dar toți vecinii s-au asigurat. Ți-am pus compot de vișini și gutui și dacă vrei să ți-l trimis să-mi spui. A venit toamna, vremea e ploioasă și nu știu dacă ai să poți veni pe acasă. Să nu te culci târziu, știu eu cum ești, și să te îmbraci mai gros, să nu răcești. Noroc și sănătate, dragul meu. Mormântul de beton l-am plătit eu.